Deci Da. haina poate fi o armă secretă a femeii. Este întotdeauna. Și mai spun încă ceva. Multe femei chiar nu... Unele înțeleg foarte bine și fac din asta o artă în felul în care se îmbracă. Pentru că este percepția care rezultă în urma acestui fenomen. Dar unele chiar li se pare că, da, e ok oricum. Ei, nu este ok oricum. Și nu dau importanța cuvenită hainei care poate să te ajute sau poate să-ți aducă prejudicii. Mi s-a întâmplat să merg la bancă, poate să n-am drum la bancă, dar să intru îmbrăcată în Adidas și blugi și să fiu purtată de la un ghișeu la altul, dar în momentul în care am intrat pe tocuri și îmbrăcată bine, s-au deschis toate ușile. Exact. Asta e realitatea. Uite, asta eu vorbesc acum în cunoștință de cauză, pentru că să știi că toată viața eu am fost atentă și ochii mei au fost ațintiți asupra femeii pe care o îmbrac.